Nu. Are garnitură. Nu, are garnitură. Acum, luați cheia de acolo. Și desfacem asta aici, nu? Da. Ia uitați, puneți-o. Așa. Așa ca să... Puneți-o așa să aveți aducere. Da. Nu, întreceți-o invers, că vedeți cheia are o formă. Așa, ok, da, ca să... Așa, și puneți-o pus aici. Nu. Acolo puneți-o pus. Pusul, Da. Atât. Așa. Puneți cheia la locul ei. Frumos și acum cu mâna. Cu mâna. Cu mâna să de aici. Îl punem jos. Vărsăm apa din el. Așa. Nu are cine știe ce. Lăsați-l acolo. Așa. Și acum, ce are pe el aici? Ia uitați și acolo. Aici s-a drag, aici e magnetul. Acum, ridicăm magnetul cât putem. Bine. Ia, desfaceți cât putem. Așa. Acum ridicați-l în sus. Ia uitați cum se vede când așa. Și acum trebuie să-l dăm cu o mână. Dar aveți o cârpă pe aici? O cârpă. Da. Luați o cârpă. Să v-ați murdărit. Ia o ce-a curs. Mizerie. Da? Mizerie. Este? Da. Cu instalația la... Și? Ștergem teaca aceea. Dar ridicați magnetul ca să șteargă. Vedeți? Ia uitați și este acolo. Ia uitați și este pe teacă. Vedeți? Da. Ștergeți-o bine. Așa. Deci ăsta se curăță atât, Da, la teaca, da. Fă vagabondul, ieși afară cu multe date. Așa. Mă, care ești, de-aia te bate Max. Acum luăm aparatul de jos. Asta este... Stai, să ștergem. E plin, văd că... Deci nu e Gata. țeavă, nu e nimic. Ha, e ok așa? Da. Acum lăsați magnetul jos. Așa, și magnetul jos. A, deci ăsta e magnetul. Da, acolo este. Asta e magnetul și atrage în... Da. Aha, și asta nu trebuie... Înfileți la loc. Da, deci ăsta e magnetul. Hai, mă trebuie să mă pot doi. Așa, acum luăm chestia de jos. Bun. Acum luăm pe asta de aici, o sconem și pe asta, am luat de ceva? Ia vedeți, are ceva în ea? N-are. Nu are, că e adună de el. Așa, acum ia puneți la loc. Adună tot magnetul, îl trage. Și ăsta numai metale? Poftim? Numai metale adună ăsta? Nu, magnetita, adică toată mizeria o trage în el. Magnetita? Și o filtrează, da. Acum da? puneți că îl ștergeți după aceea. Ia puneți la loc. La multării cu N-are nimic, că oricum se adună. așa. Nu, mie trebuie să fie ok, nu? Ia, să fie drept, da? Drept. Nu-l puneți drept. Vedeți că nu-l puneți drept? Hai că îl simt la mână, nu, stai. Nu e drept. Îl simt la mână. Nu e drept. Îl simt la mână. Ia, acum ai dat. Așa. Ce cere el, știi? Dați. Mai. Acum luați cheia. Și stâng cheia? Vedeți că are forma. Da. Invers acum cheia. Acum invers puneți cheia. Forma ei. Așa. De ce? Așa. Ca să puteți să împingeți, da. A, da, nu, mă, da. Așa. Așa, și acum... Și țineți, nu, de sus, așa. Aici. Așa. Dați. Mai dați. Mai dați. Mai dați-o în față cheia. Așa. Atât, gata. Acum, desfacem robineții care i-am închis. Da, aici e ok, nu? Da. Deci ăsta putem să-l întoarcem și așa, că nu-i problemă. Nu contează, la n-aveți treabă cu el. Da, dacă este... Acum am văzut, da. Robineții desfăcuți, ăștia trebuie să fie Vertical. perpendicular cu... Da, sau vertical. Cu conducta cu țeava. Acum ai deschis tot. Și acum, a scăzut puțină presiune, da? Dați-vă așa să vă arăt. Aici, de este. Nu. Puneți mâna pe robinetul acela de jos, de apă rece. De apă rece. Apa rece. Uitați-l, este cu filtru, da. Așa, da. Închideți-l. Închid pe asta aici. Da. Închide tot, da? Da. Nu e bine să bagi apă rece din câte știu, nu? Când merge. A, da, acum când e... Păi și acum totuși. Nu, acum puteți să băgați. Atât. Acum, desfățiți-l pe la mic de acolo. Care? Asta de aici? Da. Până să duce la 1,5. Nu, stai așa, aici. De asta v-am să închideți pe ăla, că ăla e mai greu. Desfaceți-l fără frică, ați închis apa rece. Da. Așa. Și apa acum de unde se Desfaceți-l de tot. De tot, da? Bun, așa. Gata, e de tot. Acum, puneți mâna pe robinetul de jos care l-ați închis. Asta și dau un căpțel. Ia uite, și vă uitați acolo sus, da? Da. Haideți. Și pe
când de la 1.5. Că l-ați închis repede. Lăsați-l, că are timp. Hai, lăsați-l. Uh-huh. 1.4, mai lăsați-l. Da. 1.5 că așa era, parcă 1.5. Bine, și chiar și dacă e 1.6 nu e problemă, nici 1.4, dar lăsați la 1.5. Da. Păi și la ea cam tot așa. Mai deschideți un pic. Gata, da. Închideți. Acum închidem robinetul. Asta de acolo. De acolo, da, care l-ați deschis. Deci, trebuie procedat. Așa. Deschis acolo și închis mai întâi aici. Păi mai ușor de acolo, că altfel te chinui acolo și nu poți să faci. Nu, și așa, că și la ea îi făceam, mai perdea presiune. Dar nu era o problemă. Dar dacă... Așa mai umbli și la robineța aia ca să nu se strice. Așa. Acum deschideți-l de tot? Păi e deschis, că am de tot. Nu mai, acum deschideți de tot? De tot? De tot trebuie, Da, altfel nu aveți presiune. Da, până să duce în spate. Da, și dați o tură înapoi, acum. Aici și acum o tură de aici. Atât, gata, e suficient, atât, să nu se fie strâns de tot. Și acum dați centrala pe iarnă. Dăm pe iarnă acum, da? Ia să vedem. Și acum merge. Gata, și am curățat și filmul.